Deci, bună și bine v-am găsit la un nou episod. Uitați, acolo e apă și l-au dat pe ăla albastru. În geaca albastră. Și stați să vă zic. Pentru fete care sunt fetele, doresc la mulți ani. Eu acum, dacă vreți să ne întâlnim să facem o poză, dar cred că nimeni nu o să vrea. Sunt aici la Zărnești, în parc, am zis să fac și o călătorie. Și o să fac și o călătorie din București, că eu vin din București. Minte, nu-l ascultați. Mincinos mic. Și tu ești... Deci acolo e apă de bubuie, l-au dat pe ăla. Deci uitați, pe ăla albastru. Uitați-vă că se bat cu apă. Ia bolovan și aruncă, vedeți că o să zboară apă. Vedeți cum a sărit apă. Uitați că dau zoom. Acum. Ia să vedeți acum ce îl dă pe ăla albastru. Scuzați-mă că vă țin așa mult, dar e prea interesant. Ia. Cred că i-au dat telefonul. I-au dat telefonul, bă. Cred că i-au, dar nu lui Patrick, lui Iusuf. Ia, Du-te, mi-a arătat fața, ești nebun. ți-o arăție. Bă, dar fricoși mai sunteți. Da, lasă-mă, bă, nu vreau eu să apar pe internet cu fața, să apar cu vocea, măcar atâta. Dar unde n-ai bies? Mă, mai aud și pe Iusuf, pe curbă. Salut de pe Andrei pe față, atâta îmi doresc. Scuzați-mă, nu de Andrei. Salut de cu totul, vrei să zic. Ia uite. Mamă, ați văzut cum a sărit apa? Stați să nu mai dau zoom. Că după video cu tine să bag ceva. Mamă, ia spart telefonul. Du-te. Ia sparte-le, să mor tu. Ia spart telefonul lui Iusuf. Nu, Iusuf, bă. Lui ălalalt, lui Grasul. Ăla altul. Fii atent. Ăla era telefonul? Ăla nu era telefonul. Ăla e piatră. Sau ba da, că s-auzi ca un fel de telefon. Stai că mă duc eu acum, da? Nu, Închide filmarea, închide. Până pe pauză și după Pauză. Ce s-a întâmplat aici, bă, m-a spawnat. Ziceți, bă, ce s-a întâmplat? Ai piatră sau e telefon? Cine are telefonul spart? Nu știu, bă, că am auzit că s-a spart telefonul. Nu știu, am auzit de la voi. Mai care? Ziceți de bine că dar voi ce faceți? Uitați-vă acum săritură de final de pe tub. De pe ăsta. Dă-te. Alo, poți să te dai, te rog? Că sunt pe video. Hai că am și sărit. Nu uitați să dați like.